Bună și bine v-am găsit! De multe ori am fost întrebat cum mi-a venit această idee și de ce am făcut acest centru de terapii naturale, care a fost scopul lui și ce m-a mânat interior, ca să spunem așa, care a fost simbolul pentru care am pornit acest centru de terapii. De-a lungul anilor am putut să observ din interacțiunea cu pacienții și nu doar, chiar și cu prietenii care aveau diverse probleme de sănătate, am putut să observ acele mici detalii, ca să spunem așa, ce făcea diferența dintre o persoană care avea o problemă de sănătate, făcea o anumită terapie naturală și în urma ei avea rezultate, față de acele persoane care luau poate același tip de tratament, dar nu aveau rezultate. Și atunci, căutând, studiind și în interiorul ființei mele și din punct de vedere al oamenilor care au reușit și au scris despre aceasta, m-am dat seama că este foarte important, în primul rând, să mergi și să găsești cauza acelei probleme de sănătate, pentru că acea cauză este uneori foarte complexă și pe măsură ce poți să o aprofundezi, găsești cu adevărat esența acelei cauze și poți să o elimini, aplicând evident ceea ce este specific pentru ea. Și în al doilea rând este că am observat procesul de vindecare, procesul de transformare este strâns, aceste două procese sunt strâns legate. Deci vindecarea nu poate fi separată de un proces de transformare. Ca să poți să faci această transformare, este necesar să existe de multe ori un suport, un ajutor, o îndrumare. Și de-a lungul anilor am urmărit să le confer, în măsura în care am reușit împreună cu colegii, să conferim acest suport acasă la ei. Deci venea persoana respectivă cu problema de sănătate, intra într-un proces de identificare, de analiză profundă a problemei de sănătate corelat cu cauza acelei probleme de sănătate și apoi le spuneam ce să facă acasă. Dar am observat că rezultatele erau nu atât de bune cum doream sau cum ne așteptam. Și atunci am identificat, ca să spunem așa, un element care e foarte important, și anume, atunci când scoți omul din mediul lui, de obișnuințe, de tabieturi și așa mai departe, de confort, și îl scoți într-un mediu în care el devine deschis, devine maleabil, poți să implementezi în structura lui, în ființa lui, poți să implementezi noi programe pozitive, benefice, vindecătoare, care vor determina ulterior în ființa lui transformarea de care este nevoie pentru a se ajunge la rezultatul vindecarea respectiv. De aceea am creat acest centru ca un element prin care persoana care are o anumită problemă de sănătate să poate veni, să se deschidă, ca să spunem așa, sub, mediul familiar pe care noi urmărim să-l creăm aici, să se deschidă astfel încât noi să putem să-i arătăm anumite proceduri, metode și așa mai departe, inclusiv să-i arătăm unde este greșit în sistemul lui și ce poate fi transformat. Și astfel să putem să-și implementeze, că nu facem noi asta, ci cu ajutorul Bunului Dumnezeu, să-și implementeze noile programe, să spunem, biologice, emoționale, mentale, care vor duce cu adevărat la transformarea ființei sale și la vindecarea lui.